la episod din Minecraft, adică la primul episod din Minecraft, Sky PvP și asta jucăm Cu VIP-ul Ninja, Lolo. da, deci suntem cu el și mâncăm un mărope și sărim jos. Sărim jos, ninja e jos. Da. Fac la kill-uri. Te-am trecut în top! Am văzut că mai trecut în top, stai un pic că le mă. Hai mă, folosești shake-ul și la video, mă. Nu mai folosesc, bă. Bine, te ține minte. Am filmarea cu tine. Ok. Deci și o să omor cât mai mulți playeri. Ok, uite, tipul am puțin lag, dar nu nimic. Ok. Stai un pic să văd, nu niciun admin, doar VIP sunt pe server. De ce ai 8 stack-uri, bă? De merope. O... Și mă, în plus, aproape tot enter chest-ul plin de merope. O, bă, mă omoară unul. Vezi să scris pe desertul. Ok. Stai un pic că dau. Vino și tu, dai. Nu pot, ei sunt timp. Ok. Dar trebuie să fug. Vezi că e serco 36. Să fac, trebuie S-au să... mai pescut bomber. Ok, trebuie să fug. Bă, dar astea fuge după mine toată mapa, nu? Să fac și mă omoară. Ai văzut ce nivel am? Nu. Eu mă ocup de G007. Ce-a murit, bă. Dar nu nimic. Mai avem un set de armură. Un stack de armură? Un set am zis. Mai am și eu. Am două. Nu știu, cred că nu-i full prot 4, dar acum am pierdut un full prot 4 și o sabie foarte bună. Ce prost e asta, vreau să-l arunc în voi. Hai să ne luăm ce spune. În loc să iau eu itemele lui, ăsta vrea să-l arunc în voi, nu? E prost. În loc să post în locul lui, mai bine mă aruncam în voi decât să ne ai itemele. Asta ai zis și tu, nu? Nu, eu vreau itemele lui. Sunt bune? Da, adevărul că am 98704 bani nu mai trebuie. Mai mulți, eu am doar 1135 pentru că mi-am pregătit armură pentru filmare. Am văzut că am intrat pe canalul tău de YouTube. Am văzut că faci videoclipuri frumoase. Da. Nu cam. Pe ăsta cu KPP trebuie să-l postez. Episodul ăla de Survival Games l-am făcut cu Căpi Killer. Cu ăsta care e în top. Îi mâncăm un mărope și jos la luptă. Ce mi se blochea? Mi s-a blocat așa. Fac. Ok. În jos. Bă, mai e ăla full diamond? Nu știu. Eu mă duc /spawn să-mi aranjez și eu inventarul. Deci, pe prima de-asta sunt topoarele cu alte dane. Punem arcul pe al treilea, merele pe aici, în inventar. Da. Punem enderpearl-urile. Și acum să ne aranjăm inventarul. Toporul punem aici. Ăsta aici, ăsta aici. N-ai tu ceva armură în plus? Bă, n-ai ceva armură în plus? No, ba da. Dacă poți să-mi dai. Poți să-mi dai? Am acces la camera VIP. Îmi dai ceva armură? Nu. Sunt la Muncește singur. Ok. Că și eu așa am făcut.
Un videoclip prea plictisitor, cred. Am murit Ce? deja de 2 ori. Ba, nu sunt pe al 7-lea loc în top. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ba da. Sunt pe al 7-lea loc în top. Hai că mai ai să mă întreci. Spor la kill-uri. Da, ce spor, bă, că vin acum full leather. Cred că în episodul viitor voi avea ceva armură și va fi mai bine. Dar în acest episod n-am armură bună. Dar fac, ăsta m-a luat dintr-un hit, bă. Un hit. Nu mai mult. Doar un hit. Am vorbit cu unul adineori și l-am întrebat dacă vrea să jucăm niște SG Survival Games. Și el a zis, dar ce e aia? Și când l-am auzit, nici n-am vrut să filmez cu el. Tu știi serverul lui ZZ Andrei? Da, Te joci pe el? am bani pe el. Ai bani. Da. Da, te joci pe Mineplex, pe server de ăsta premium. N-am cont premium. Păi găsește și tu un cont public. Da, dă și tu un. Păi îți găsesc, dar filmăm un episod de SG. Nou episod de SG și îți dau și cont premium și de toate. Păi dă-l. Stai un pic acum filmez. Dar am cont, scuze, am cont premium, dar n-am Minecraft premium. N-ai Minecraft premium? Nu, dă-mi-l tu. Ți-l pot da după ce închei filmarea, ok? Ok. Acum cam cât am de când filmez? E cam plictisitor, dar episodul celălalt voi filma. Voi avea și iteme și voi fi mai protejat. Îmi voi lua și armură mai bună. Dar acum, nu știu. Avem 7 minute. Rău de tot. Vin aici jos, poate găsesc și eu ceva armură de leather. Te văd. Hai să-mi pun armura găsită de pe jos. Cât îți iau? Cât? Haide. Bă, mă omori de unul. Merope! În spatele tău. De la măcar. Mănâncă-l. Ia mai aici. Ok, stai să pun armura. Asta proastă. Și aici o sabie în caz de urgență. Ok. Asta e sabia mea, bă, de la cine ai luat-o? Doamne să bietă. Fix de asta am avut. Așa. Și aici e poțiuni de strength 2 de la camera VIP. Ok. Mulțumesc. Cere. Acum. Dai tu. Bă, ne ducem ambii după unul. Da, Strange 2, 4 mere OP și armură de leather. The fuck? Tu poți da bani sau ceva? 6 merope vrei să zici. Nu, tu poți da bani sau ceva? Da. Nu doar Giant. Pot să dau Da, bani. uite, unul full diamond, îl bați? Uite, 2, Crisped. Da, Crisped mă face. Gata, m-a făcut. Ăștia joacă bine, bă, că joacă mai de mult, dar eu... Da. Nanorlex. De unde ai luat și ăștia? Mi-am băgat o textură mai șmecher. Da, eu am jucat cu textura lui Minecraft Force din game. Te-au omorât? Da, că crispă de ăsta, Casper. L-am omorât eu pe unul, dar killer. Jos, repede, iteme. Am zis jos. Uită-te,
n-ai luat papucii. Stai că iau. Hai și tu te repede spre spawn, că vine Crispin. Și vezi... Ok, gata, îi dau spawn pe toată lumea. Gata, am fugit. Ok. Am să văd ce avea. Eu știi cu ce textură joc? Nu știu. Cu Sphax. La moment joc cu textura Faithful. Și eu am. Bună. Faci o lumelan? Ce? Faci o lumelan? Cred că da. Sabia bună. Technic non-backfire cu 2. Și stai să văd cât avem de când turnez. Avem 11 minute. O mai țin până la 15. Da? Da. Și ăștia, bă, care iau kick, să știi că ei iau autodisconnect și scrie că Nu, iau... că eu i-am dat kick lui Bladix. A, tu ai dat? Da. Dacă nu scoate hack-ul? Dar bă, când îl scoate hack-ul, îi scrie tot că a luat kick. Ok, se vede. Ai merope? Ai merope? Am 9. Ok, mersi. 13 merope. Bă. Era full diamond, când m-a văzut, a fugit la spawn. Bladix era jos și a dat spawn. Cred că era puțin HP. L-a omorât unul pe Casper în ăla. Ok. Și mi se mișcă așa cam, pentru că mai am un program deschis, programul de randa. Pune și tu pe filmarea pe pauză și după îmi dai Minecraft Premium și... Ok, stai un pic, că acum închid și eu filmarea. Stai să mă duc la spawn și să închid filmarea, pentru că deja am 200 minute. Și da, vă mulțumesc că ați vizionat acest episod de SkTP, nu uitați să dați și pe un like, să vă abonați și la revedere!